Salutare tuturor și bine ați venit la cel de-al treilea episod din Fix pe fază de pe canalul nostru Career Fixing Guy. Acum că știm din episodul trecut cum să ajungem la viteză folosind motorul cu combustie internă, astăzi vă propun să aflăm cum să ne oprim. Bun, înainte să trecem la funcționalitatea și la componentele sistemului de frânare, vă propun să trecem puțin prin istoria acestuia. Uite aici. Cam așa arătau primele sisteme de frânare folosite la căruțe în mare parte și acestea aveau plăcuțele din lemn. Dar datorită faptului că greutatea acestor căruțe și viteza lor era destul de mică, nu era o problemă foarte mare. În schimb, scoteau foarte mult zgomot, miros de lemn și aveau o performanță discutabilă. Abia pe la începutul secolului 20, când mașinile au devenit mai grele și mai rapide, au apărut primele plăcuțe de frână metalice care conțineau azbest. Un material foarte bun pe vremea aceea, dar interzis în UE și alte țări, deoarece pulberea lui s-a dovedit a fi cancerigenă. Evoluția a continuat cu frâne pe disc, cu plăcuțe din materiale compozite și sisteme sofisticate, cum ar fi ABS-ul de astăzi. Deci, sistemul de frânare al mașinilor și motocicletelor este un exemplu fascinant de inginerie practică. Principiul de bază al frânării este transformarea energiei cinetice în energie termică prin frecare. Practic, totul se rezumă la a încetini roțile în mișcare. Când apeși pedala de frână, forța ta este transmisă prin servofrână, care este practic un propulsor de putere, către cilindrul principal, care la rândul lui apasă lichidul de frână prin conducte care merg la toate cele 4 roți ale mașinii sau 2 roți ale motocicletei. Lichidul acesta intră în etrier și apasă pe pistonul etrierului, piston care iese din etrier și apropie cele 2 plăcuțe de frână pe disc. Discul fiind prins pe roată, automat se va opri și roata. Fascinant, nu-i așa? Apropo, știai că lichidul de frână trebuie schimbat periodic. De ce? Pentru că acesta absorbe umiditatea din aer și își pierde proprietățile. Periodicitatea la care se recomandă schimbarea lichidului de frână este 2-3 ani sau 40-50 de mii de kilometri. Știu, pare des, dar dacă practici motocross, orice fel de raliu sau planifici o tură pe Transfăgărășan, recomand să respecti această periodicitate. Ok. La motociclete, sistemul de frânare este similar cu cel de la mașină, lipsește servofrâna, nu este nevoie de atâta putere pentru a comprima lichidul de frână și componentele sunt automat mai mici. Avem aici un disc de frână de motocicletă și niște plăcuțe de frână de mașină care sunt aproape cât discul de frână al motocicletei. Sistemul de frânare pe tambur, deși este mai vechi, încă este prezent pe anumite autovehicule de dimensiuni mai mici, pe axele spate a câtorva modele de mașini, dar și în cazul câtorva motociclete, modele de motocicletă. Funcționează pe același principiu, doar că în loc de plăcuțe și disc, acestea folosesc o pereche de saboți care apasă în interiorul unui tambur rotativ. Saboții sunt acționați de un cilindru receptor bidirecțional în cazul mașinilor, pe când la motociclete sunt acționați de un levier care este conectat de cablul care este conectat la pedala de frână. Minusul acestora este că oferă o frânare mult mai puțin eficientă și se încălzesc foarte repede. Haideți să ne acordăm puțin timp pentru a menționa câteva cuvinte despre ABS, adică Anti-Lock Braking System. ABS-ul a revoluționat siguranța în timpul frânării, prevenind blocarea roților. Blocarea roților, la rândul ei, vine cu pierderea completă a aderenței. Așadar, distanțele de frânare sunt mult mai lungi, ineficiente și riscul de derapaj este foarte ridicat. Autovehiculele care sunt dotate cu ABS au niște senzori la roată care monitorizează rotația și de îndată ce detectează blocarea vreunei roți, ajustează în mod activ presiunea aplicată plăcuțelor de frână, astfel
mașina sau motocicleta recăpătând tracțiunea. Acest lucru a revoluționat într-adevăr distanțele de frânare atât pe uscat în condiții normale, dar mai ales în condiții de ploaie, zăpadă, nisip sau pietriș pe asfalt, lucruri care sunt mai puțin vizibile. Sistemul ABS funcționează similar în cazul mașinilor și motocicletelor, dar în cazul motocicletelor, sistemele mai avansate și mai noi țin cont inclusiv de înclinația motocicletei în momentul frânării, astfel fiind și mai performante. Bun, și când vine vorba de plăcuțe de frână, ai câteva opțiuni în selecția pe care urmează să o faci. Hai să le luăm pe rând. Prima opțiune de plăcuțe de frână ar fi cele din material organic. Sunt cele mai moi, cele mai prietenoase, dar și cele mai puțin eficiente și durabile. Perfecte pentru rider care preferă ture legere, la viteze decente, cu reacții din timp previzibile. Plusuri sunt cele mai ieftine, silențioase și prietenoase cu discurile de frână. Minusuri se uzează cel mai repede și nu funcționează deloc bine în condiții de căldură extremă. 2. Plăcuțe de frână din metal sinterizat. Sunt dintre cele mai performante pentru stradă, cu o senzație de frânare rapidă și bruscă. Deci recomandate pentru un stil de condus mai agresiv. Plusuri sunt printre cele mai durabile, excelente pentru condiții extreme și performanță ridicată. 2 minusuri aș sublinia în cazul acestora: sunt agresive cu discurile de frână și pot fi mai zgomotoase. Al treilea tip de plăcuțe de frână ar fi cele semi-sinterizate. Sunt practic un mix dintre cele organice și cele metal sinterizate. Sunt efectiv compromisul dintre cele două. Plusuri: sunt echilibrate, adică sunt potrivite și pentru plimbări mai legere, dar și pentru un stil mai agresiv. Minusurile acestora ar fi că nu sunt la fel de rezistente ca cele 100% sinterizate și produc mai mult zgomot și praf decât cele organice. Merită menționate și plăcuțele ceramice. Au o performanță excelentă, sunt stabile la temperaturi ridicate și generează cel mai puțin praf. Dar costă cel mai mult și pot fi prea brutale pentru riderii de zi cu zi. Pentru motocicliști, alegerea plăcuțelor depinde de cum conduceți fiecare. Dacă preferați plimbările de duminică mai legere, cele organice pot fi suficiente. Dar dacă practicați motocross sau aveți un stil de conducere mai agresiv, cele sinterizate sunt cea mai bună opțiune. Deci, frânele nu doar vă țin în siguranță, ci determină și cum se comportă motocicleta sau mașina pe drum. Așadar, sfatul meu este să le verificați periodic și să vă întrețineți corespunzător sistemul de frânare. În multiple materiale de pe canalul nostru de YouTube am lucrat la diferite componente ale sistemului de frânare, dar poate cea mai completă serie pe această temă ar fi lucrarea pe care am făcut-o la motocicleta personală, un Honda CB750. Și aveți aici link pentru primul episod din această serie. Mulțumesc că v-ați uitat până aici. Înseamnă că sunteți curioși și că vă place mecanica. Mă bucur. Ne încurajează și ne ajută foarte mult o abonare, un share, un like, chiar și un comentariu. Spune-ne ce teme ai vrea să abordăm la Fix pe Fază. Până la următorul, fii pe fază în pace!